Doamne, Iisuse Hristoase, Dumnezeul meu, slăbește, lasă, milostivește și-mi iartă mie, păcătosului, netremnicului și nevrednicului robului Tău, căderile în păcat, smințerile și greșelile mele toate, câte am păcătuit față de Tine, din tinerețile mele până în ziua și în ceasul de acum, fie cu știință, fie din neștiință, cu cuvântul, cu fapta sau cu gândul, cu cugetul, cu deprinderile și cu toate simțurile mele. Doamne, Tu m-ai învrednicit pe mine, păcătosul, să iau de la Tine iertarea păcatelor, că a Ta este împărăția și puterea, slava, cinstea și închinăciunea împreună cu Tatăl și cu Duhul Sfânt, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.